Vreau să spună lume toată o întâmplare adevărată, o întâmplare adevărată, scoasă parcă din poveste, cum n-a fost sau poate este, cum n-a fost sau poate este. Cu un om și cu un câine care au mâncat dintr-o pâine. Câinele era al meu, omul a schici sunt eu, măi. A crescut pe lângă mine un puios micuț de câine, un puios micuț de câine. Stătea-n friș și stătea-n slată, nu se plângea niciodată, nu se plângea niciodată. Dădeam o coșă de pâine, săra și foc pentru mine, și nu aștepta răsplată, doar să-l mângâi câteodată. L-am dat de casă departe, peste dealul voi și sate, peste dealul voi și sate. După 4 luni de zile s-a întors acasă la mine, s-a întors acasă la mine. Acum știu că am greșit atunci când am socotit că e numai un cățel și n-are suflet și el, măi. Câte nopți și câte zile m-o fi căutat pe mine, m-o fi căutat pe mine. Mor de foame și însetat, rătăcind din sat în sat, rătăcind din sat în sat, măi. Acum știu ce e iubirea, ce înseamnă dăruirea, m-a învățat al meu cățel, nevinovat sufletel. Dacă luăm seama bine și la om, dar și la câine, și la om, dar și la câine. Câinele are suflet mare, omul câteodată n-are, omul câteodată n-are. Câinele ai suferință, te păzește cu credință, tu îl bași și îl izgonești în loc să-l răsplătești, măi. Dă-i o străchină de apă și un colț de pâine uscată, care și e în rostul lui, lângă casa omului, măi.